se va împrăștia pe asfalt. Duceți-vă să vă alegeți câte un pătrățel. Creta e împrăștiată pe asfalt. Acolo. Ca să puteți să alegeți fiecare câte o culoare. Sau mai multe. Merge și mai în dreapta să aibă mai mult teren pentru desenat. Ia uitați ce frumos e aici, e liber și e totul. Bravo, bravo, bravo. Dar pe nu așa de mare. Dai să ai timp să faci un desen așa de mare. Vedeți că poate rectificați pătratul. Termenul desenului este un sfert de oră. E contra cronometru. Mulțumim în mod deosebit copiilor și părinților care au venit de departe, de la Șendren, de la Cuza Vodă și de la Schela, bineînțeles, și tuturor celor care sunteți astăzi alături de noi, și de grădinița Iulica, care a reușit să organizeze un așa special eveniment pentru noi. Alex, vrei cretul aici? Ia să vedem cum stăm cu desenele. Într-adevăr, avem copii foarte talentați, avem niște desene minunate. Cineva a desenat aici ploaie, poate nu vine ploaia peste noi chiar acum, poate mai târziu. Și ce flori frumoase și ce copăcei. Da, uite palenul! Dragi copii, cred ca jurizarea să fie perfectă, să nu avem aici nemulțumiri. O să alegem să facă parte din juriu 2 cadre didactice, iar 3, ia să vedem cine va fi. Doamna Chiracales, doamna Mioara, unde ești la Cuza Vodă? Mioara aici. Și doamna Cris. Acum să lăsăm cretele jos. Am terminat. Se începe jurizarea. Doamnele din juriu vor trece pe la fiecare desen. Vă vor întreba ce reprezintă fiecare desen. Ce reprezintă pentru voi fiecare desen. Că poate în ochii adulților reprezintă altceva. Au o treabă foarte dificilă, doamnele noastre din juriu. Să nu cumva să ocoliți vreun desen. Sigur că da, am spus eu că e o treabă foarte dificilă. Cu lămurirea și cu cadecele. Hai să mergem să aruncăm pătrațele. Hai să mergem. Dar între timp noi putem să dăm drumul la muzică mai tare și să mai facem un dans, nu-i așa? Deci muzica! Ia să vedem dacă putem și dansa între timp, că doar de desenat am desenat. Rămâne să ne distrăm, nu-i așa? Maestre, muzica! Hai să strigăm cu toții! Muzica! Muzica! E frumos, numai că vrem o muzică mai alertă, mai de
dans. Tu ce vrei, Sara? Ce ai stat să ia ține-ți, ține-ți așa. Ține așa. Haideți să ne luăm toți